Părintele Arsenie Boc a fost un duhovnic renumit care a lăsat multe învățături despre viața spirituală și trupească. Printre acestea se numără și câteva sfaturi pentru cei care suferă de diverse afecțiuni sau vor să se ferească de rele. Să ne rugăm înainte și după masă. Părintele Arsenie Boca spunea că rugăciunea este o armă puternică împotriva bolilor, pentru că ne aduce aproape de Dumnezeu și ne curăță de păcate. De aceea, el recomandă să ne rugăm cu credință și smerenie înainte și după ce mâncăm, mulțumindu-lui Dumnezeu pentru darurile primite și cerându-i ajutorul și binecuvântarea. Să facem semnul crucii peste tot ce mâncăm. Un alt sfat al părintelui Arsenie era să facem semnul crucii peste tot ce mâncăm, fie că este vorba de pâine, fructe, legume, carne sau apă. El spunea că semnul crucii este un semn al biruinței asupra răului și al sfințirii lucrurilor materiale. Prin semnul crucii noi ne amintim de jertfa lui Hristos pentru noi și de puterea lui vindecătoare. Să postim după rânduiala bisericii. Părintele Arsenie Boca îndeamnă pe toți credincioșii să respecte posturile stabilite de Biserica Ortodoxă, pentru că postul este o formă de curățire sufletească și trupească. El spunea că postul ne ajută să ne stăpânim patimile, să ne înfrânăm pofta de mâncare și să ne hrănim cu cuvântul lui Dumnezeu. De asemenea, postul ne face mai sensibil la suferința celorlalți și mai milostiv față de ei. Să nu mâncăm prea mult sau prea puțin. Ultimul sfat al părintelui Arsenie Boca era să avem o măsură în tot ceea ce facem, inclusiv în ceea ce privește alimentația. El spunea că nu este bine să mâncăm prea mult, pentru că astfel ne îngreunăm trupul și mintea și ne îndepărtăm de Dumnezeu, dar nici să nu mâncăm prea puțin, pentru că astfel ne slăbim organismul și nu mai avem putere să ne îndeplinim datoriile față de noi înșine și față de ceilalți. El recomandă să mâncăm cât este necesar pentru a ne menține sănătoși și vigilenți. Acestea sunt câteva dintre sfaturile pe care părintele Arsenie Boca le-a lăsat moștenire celor care vor veni să se îngrijească de sănătatea lor sufletească și trupească. Dacă le vom urma cu credință și dragoste, vom avea parte de pace, bucurie și vindecare, relatează realitatea.net.